Salutări! Bine v-am găsit la primul episod din rubrica O viață împuternicită. Astăzi vreau să vă vorbesc despre comunicare conștientă în afaceri, în mediul online, dar și despre brandul personal online. Și mai întâi aș vrea să încep cu de ce este important să vă creați un brand personal în mediul online atunci când aveți o afacere, fie că este vorba de servicii de tip coaching, consultanță, terapii complementare, programe educaționale sau, eu știu, alte servicii pe care le furnizați, fie că este vorba de produse pe care le creați sau pe care alegeți să le intermediați și să le vindeți mai departe. Știți foarte bine, noi, în general, cumpărăm de la oameni și mai ales dacă îi cunoaștem personal, stabilim cumva o relație mai apropiată cu ei, tindem să mergem acolo și de drag, pentru că i-am cunoscut pe fondatori, nu? Pe proprietarii acelei afaceri. Mai mult, se încurajează tot mai mult, nu? Bineînțeles, să cumpărăm local și să susținem comerțul național, economia regională și națională până la urmă. Acum, indiferent dacă sunteți într-o altă țară sau nu, cumpărăm și de acolo local, dar și de la conaționalii noștri, nu de acasă, cum s-ar spune pentru cei care nu locuiesc în România. Ok. De altfel, știți foarte bine că atunci când cunoașteți povestea unui fondator, al unei mărci, poate să fie o marcă foarte cunoscută, luăm doar un exemplu pentru acest exemplu, nu pentru a face reclamă, Apple. Dacă ați citit biografia lui Steve Jobs, cu siguranță ceva de acolo v-a atins. Și faptul că vedem, nu, provocările pe care ei le-au avut în viață și pașii pe care i-au urmat, cumva parcă vă împuternicește în primul rând și ne apropie puțin mai mult de acea marcă, pentru că știm povestea fondatorului ei. Ok, este același lucru și pentru noi în mediul online. Acum, indiferent pe ce pagini sunteți deja prezenți, fie că e vorba de social media, de Facebook sau de Instagram sau de un canal de YouTube sau aveți și site deja, este foarte important să vă scrieți povestea pe scurt acolo și în videourile pe care le faceți sau interviurile pe care le veți avea, să vorbiți puțin despre dumneavoastră. Poate veți tinde să spuneți, nu, că nu e important sau nu vreau să spun prea multe detalii, din modestie de cele mai multe ori, însă vă garantez că oamenii, în primul rând, vor asculta mult mai atent ceea ce spuneți când ajungeți la partea de poveste personală. Pentru că noi căutăm cumva liantul în celălalt, vrem să vedem ce puncte comune avem cu el, prin ce a trecut în viață sau de unde este, din ce țară, din ce oraș, eu știu ce locuri, ce liceu, facultate și alte studii a făcut, pentru a căuta acele puncte comune. Sau atunci când auzim provocările prin care a trecut, percepem acea latură umană, nu, reală, de viață reală, pe care, bineînțeles, o are fiecare și prin care ne asemănăm și începem să rezonăm cu persoana respectivă. Ok, considerând lucrul ăsta, gândiți-vă la povestea personală, să o transmiteți, să o scrieți acolo unde sunteți deja prezenți și dacă aveți produse, să scrieți ce v-a determinat să începeți acea afacere cu produse. Indiferent, vă spuneam, dacă le creați dumneavoastră sau le intermediați, ce v-a determinat să începeți acea afacere, până la urmă. Este povestea afacerii, care este la fel de importantă precum povestea dumneavoastră. Bun. Punctul 2. Mai puțin este mai mult. Less is more, în engleză. De ce este important, nu? Să păstrăm acest echilibru, acest cum ar veni minim necesar, pentru a vă conserva energia, în primul rând, și timpul. Cu toții avem pe 24 de ore și, bineînțeles, viața fiecăruia este foarte plină. Și atunci, gândiți-vă pe ce platformă este mai prezent publicul dumneavoastră, pe ce platformă de social media, în general, pentru că acolo se întâmplă interacțiunea, și duceți-vă atenția în acea platformă în special. Mai ales dacă vedeți o interacțiune cu oamenii, o interacțiune naturală cu ei, pe care să nu o forțați. Puteți să aveți deja un site, însă cu siguranță veți constata că acolo este doar un punct, ok, este casa dumneavoastră și cartea de vizită de altfel,
însă interacțiunea se întâmplă pe platformele de social media și inclusiv pe canalul de YouTube, dacă deja îl aveți. Și chiar vă încurajez să îl construiți la un moment dat. Deci păstrați acest echilibru, less is more. Mergeți pe acea platformă, poate să fie una singură pentru început, unde vedeți interacțiune naturală cu oamenii. Punctul 3. Ce se întâmplă cu alte platforme de social media? Dacă aveți deja un cont pe alte platforme, cum este Instagram sau poate Twitter sau, eu știu, TikTok, este în regulă să rămâneți, bineînțeles, și acolo și să vă creați doar imaginea profesională cu ceea ce faceți acum, adică să scrieți ceea ce faceți acum în o scurtă biografie, să dați un link către platforma principală sau către site-ul pe care îl aveți, astfel încât oamenii să știe că existați și că faceți ceea ce faceți acum. În același timp, dacă aveți Facebook și Instagram în paralel, poate că știți deja, prin Creator Studio, puteți să programați postările pe ambele platforme în același timp. Asta, bineînțeles, că vă reduce timpul și vă ajută în felul acesta să aveți o prezență, să spunem, mai constantă pe mai multe platforme deodată. Ok. Punctul următor, 4. Ce se întâmplă cu site-ul? Este el necesar de la început sau nu? Acum, este în primul rând important să vă gândiți la domeniul dumneavoastră. Dacă furnizați servicii, poate să fie important, bineînțeles, este ca o carte de vizită până la urmă. Dacă cineva vă întreabă unde vă găsesc în mediul online, bineînțeles că putem spune, ok, mă găsești pe Facebook, pe Instagram, pe LinkedIn, eu știu și în alte părți. Însă, dacă spunem și de site, cu siguranță este o carte de vizită, nu la un nivel puțin mai avansat, ceea ce este foarte bine. Însă, pentru început, poate că nu este necesar. Este necesar să vă construiți interacțiunea cu oamenii, pentru ca oamenii să știe cine sunteți și la fel să vă duceți pe acea platformă unde e publicul mai numeros. Site-ul poate să fie pentru început o simplă pagină, deci un web page în care vă prezentați la fel cu cine sunteți, povestea dumneavoastră, afacerii, serviciile sau produsele și trimiteți spre paginile de social media. Dacă aveți produse pe care le vindeți online și bineînțeles, e ideal să aveți un magazin online. Acum alegeți dumneavoastră dacă dumneavoastră vă creați acest site cu magazinul online sau alegeți să căutați o altă platformă intermediară care vinde mai multe produse de la creatori. Există foarte multe astfel de platforme, bineînțeles cea mai cunoscută e Amazon, dar gândiți-vă și la alte platforme la nivel național care adună mai mulți furnizori și vând produsele lor, în general cele handmade, făcute la mână. Luați în considerare lucrul ăsta și gândiți-vă dacă site-ul este necesar cu adevărat de la început sau pe parcurs. Iar ultimul punct este, bineînțeles, autenticitatea. Autenticitatea este forța dumneavoastră și înțelepciunea dumneavoastră. Nu este nevoie să vă comparați cu nimeni și, în general, se spune lucrul acesta, pentru că autenticitatea oricum va ieși la iveală în modul în care scrieți, în modul în care vorbiți în videouri. Ea este cea care vă reprezintă și pe care o vor reține oamenii. Și tocmai de aceea gândiți-vă că sunteți unici și darurile pe care le aveți și, bineînțeles, talentul și pasiunea pe care o aveți pentru ceea ce faceți se va transmite mereu. Deci nu vă comparați cu nimeni altcineva, chiar dacă, bineînțeles, fiecare avem modele prezente deja în mediul online. În momentul în care ai claritate asupra cine ești și ceea ce oferi și aduci prin afacerea ta, lucrurile se simplifică foarte mult și vei ști că, ok, unde e nevoie să fiu prezent, cum e nevoie să fiu prezent, într-un mod în care rămâne aliniat cu mine, cu cine sunt. Ok. Și acum haideți să rezum ceea ce am spus astăzi, care sunt cele 5 puncte importante pentru brandul personal online și pentru comunicarea online pentru afacerea dumneavoastră. 1. Povestea dumneavoastră și povestea afacerii dumneavoastră.
2. Mai puțin este mai mult, less is more, deci găsiți acea platformă pe care să fiți prezenți mai constant. 3. Ce veți face cu alte platforme? Este bine să fiți prezenți și acolo și în ce mod? 4. Site-ul este important de la început și cum poate fi reprezentat sau nu este important de la început. Și 5. Autenticitatea. Ok, rămâneți cu aceste idei. Sunt foarte interesată să știu care e experiența dumneavoastră în prezent cu misiunea pe care o aveți în mediul online și puteți să trimiteți întrebări fie pe pagina de Facebook a radioului Artis, fie pe pagina mea, prin mesaj privat, către pagina de Facebook Cristina Burcă sau pagina profesională Balanced Communicator. Vă aștept cu întrebări și să ne revedem cu bine la următorul episod. Numai bine!